american n-a putut să ia act de legământ unui locotenent și al unui major, cu atât mai mult Partidul Național Țărănesc, un partid de răspundere, nu se poate lega de un act al lui Niculescu. Organizația cu domnul Stârcea și acolo, vă rog, asta e foarte important și absolut nou, nu s-a mai emitit comentarii asupra faptului trist că guvernul lui Groza nu satisface convențiunilor internaționale, nu respectă... Vă rog să ne spuneți dacă v-ați întâlnit la data de 5 septembrie 1940 cu Ion Antonescu și dacă ați discutat eventualitatea formării unui guvern de Uniune Națională. N-aș putea să precizez data, sigură. Da. Dar știu că înainte de formarea guvernului dumneavoastră, n-am avut prilejul să-l văd pe domnul Antonescu. N-am avut. N-am avut. Înainte de formarea guvernului, n-am avut prilejul să-l văd pe domnul Antonescu. În timp ce țara era împânzită de mitinguri, în 18 ianuarie 1947, Iuliu Maniu lansează un apel către națiune. România, avertiza el, era bântuită de cea mai neagră urgie. Țara era sfâșiată de teroare, minciună și fals, încât mândria și demnitatea națională îi fusese îngenunchiate. Iuliu Maniu îndemna națiunea la luptă, la rezistență și aprecia că românii aveau dreptul să cheme guvernul Groza în fața Tribunalului Națiunii. La 24 ianuarie, guvernul român este invitat de cele trei mari puteri la semnarea tratatului de pace stabilită pentru 10 februarie la Paris. 10 februarie, guvernul Groza semnează tratatul de pace. Comuniștii români, speriați de evoluția politică internațională, cer prin demonstrații rămânerea în țară a Armatei Roșii. Iuliu Maniu și Dinu Brătianu declanșează o acțiune de revizuire a tratatului de pace, revendică Basarabia și nordul Bucovinei și vorbesc despre condițiile umilitoare ale armistițiului. 10 mai, deși după conferința de la Moscova din 4 aprilie, în Europa se instalase războiul rece, președintele Statelor Unite, Harry Truman, acorda regelui Mihai I Legiunea Meritului, cea mai înaltă distincție de război americană pentru contribuția excepțională la cauza libertății și a democrației. Cu toate acestea, regele nu putea efectua nicio schimbare fără acordul Națiunilor Unite. De ce, întreba Iuliu Maniu, românii erau pedepsiți de marile puteri? Iunie, comunizarea forțată a României începe prin lichidarea opoziției politice. Autoritățile văd în Partidul Național Țărănesc și în cel Național Liberal adversari ireductibili. Presa comunistă îi atacă pe Iuliu Maniu, pe Dinu Brătianu, pe social-democratul Constantin Titel Petrescu, numindu-i epave reacționare. În timp ce Petru Groza primea lunar instrucțiuni de la Moscova, la 20 iunie 1947, Iuliu Maniu cere eliberarea celor 1000 de aderenți național-țărăniști închiși la Pitești, Gherla, Miercurea Ciuc și București. Teroarea dezlănțuită, refuzul autorităților de a respecta libertățile individuale și publice, îl îndeamnă pe Iuliu Maniu să se gândească la o comunicare mai directă și mai tranșantă cu lumea liberă. Fără a se aștepta judecarea celor arestați la Tămădău și a celor reținuți în cursul zilei de 14 iulie, Teohari Georgescu anunță în 29 iulie dizolvarea Partidului Național Țărănesc, desființarea tuturor organizațiilor sale până la cele de plasă și comunale, închiderea sediilor, lichidarea arhivelor. Camera Deputaților ratifică hotărârea după ce în 18 iulie aprobase ridicarea imunității parlamentare a tuturor național-țărăniștilor. Să se aștearnă lespedea de mormânt, cerea un deputat peste ultimele rămășițe reacționare neofasciste din România. 21 octombrie începe procesul Fugii de la Tămădău, de fapt un proces al Partidului Național Țărănesc. În iulie 1947, întreaga opinie românească a luat cunoștință de existența unui sat cu numele Tămădău, aflat la 38 de kilometri de capitală. Satul aparținea comunei Fundulea și avea în perimetrul lui un aeroport militar.
aeroportul distinct flotilei care trebuia să apere Bucureștiul nu mai era utilizat după terminarea războiului. Toată lumea a aflat că în ziua de 14 iulie, un grup de fruntași ai PNC a încercat să plece în străinătate de pe acest aeroport. S-a știut de atunci că era vorba de un scenare a siguranței comuniste. Era vorba de un scenare care totuși avea o bază reală, intenția lui Iuliu Maniu, președintele Partidului Național Țărănesc, de a trimite în străinătate un fel de guvern în exil. Era vorba de persoanele desemnate să reprezinte interesele adevărate ale poporului român. Practic era vorba de Ion Mihalache, vicepreședintele partidului, Nicolae Penescu, secretarul general, Ilie Lazăr, Nicolae Carandino. La începutul mai a reușit să-l convingă pe Ion Mihalache, care avea reticență în legătură cu plecarea în străinătate, să accepte această misiune de sacrificiu utilă poporului român, în același timp a comunicat și celorlalți intenția de a-i trimite în America pentru a face față necesității de afirmare a intereselor românești. Dar cu câteva zile înainte de plecare, la locuința lui Iuliu Maniu, a apărut o mașină de supraveghere, o mașină a Serviciului Special de Informații, care le urmărea pașii și toate mișcările lui Maniu. Se pare că atunci intenția de plecare a acestui grup de național țărăniști a ajuns la urechea organelor represive și că această supraveghere era determinată de dorința lor de a urmări pas cu pas toate mișcările partidului. Menționez că la acea dată cei doi colaboratori ai lui Iuliu Maniu, Corneliu Coposu și Aurel Leucuția, erau plecați în Transilvania. Oricum, părăsirea clandestină a teritoriului românesc, conform legilor în vigoare, era o contravenție minoră care presupunea o pedeapsă maximă de 3 ani, în niciun caz un proces de lungă durată. Înșenarea de la Tămădău a fugii fruntașilor Partidului Național Țărănesc a fost făcută de Serviciul Secret de Informații, respectiv de șeful Serghei Nikonov, devenit Sergiu Nicolau, și de Ion Țigoi, de zis și Zaharia. Cu cei doi aviatori și cu cei doi care au fost infiltrați în partidele politice, Gafencu Constantin și Gheorghe Popescu, s-a ajuns la adunarea unor fruntași cu care ziceau ei că merg în străinătate. Plecarea a fost din București după ora 12. Cele trei mașini care au adus pe cei 10 ocupanți ce trebuiau să părăsească s-au întâlnit prima dată la capătul tramvaiului 14 în Vatra Luminoasă, unde se întâlnea Pantelimonul cu șoseaua Iancului. Acolo au stat circa o oră până s-au adunat cu toții și apoi au plecat. Spre 4 dimineața au ajuns aici la Tămădău. În partea aceasta era o lizieră pe margini, la vreo 40 de metri unde era vechea șosea, s-a oprit, au urcat în lizieră și au ajuns la marginea asta ascunși. După ce au trecut și cele trei mașini au poposit, a venit mașina, camion cu zi jandarmi sub conducerea lui Nicolski, care au trecut puțin mai departe și apoi au revenit în partea cealaltă a lizierii. Spre orele 6:30 dimineața s-a auzit zumzetul unui avion venind dinspre București. Era cel condus de Romulus Lusting, care era în același timp secretarul organizației de bază și locuitor ofițerului politic de la aeroportul Chitila. Cel de-al doilea avion a fost pilotat de Preda, un subofițer, care la data aceea n-avea dreptul să zboare, carnetul fiindu-i suspendat din cauza alcoolismului. Totuși, pentru ca să reușească această înșenare, i s-a dat și lui drumul. Când au aterizat cele două avioane,
cei din marginea pădurii, cei care urmau să plece spre Turcia, au reușit și au plecat spre avioane. Ei erau în ordinea lor Nicolae Penescu cu soția lui Fulvia Fenescu, care au ajuns primii la avion. A urmat Ilie Lază, Lili Carandino cu Nicolae Carandino, Ion Mihalache. După aceea erau separați doi frați, Borcea, Dumitru și Eugen, care nu aveau niciun fel de legătură cu cei care plecau. Erau cei doi montări în scenă, Gafen cu Constantin și Gheorghe Popescu și Ilie Lază. Când să se apropie de avioane, o grupă de poliții, jandarmi, unii erau în civil, au deschis focul. Ei erau conduși de unul Zaharia. Se pare că acest Zaharia nu era altul decât Ion Țigoi, cel care aranjase această înșenare. Și au fost nevoiți să se culce la pământ. Cel care a fost singur care a luat-o spre pădurice a fost Nicolae Carandino, unde a ajuns, a rupt în viteză niște hârtii care conțineau adrese, tot ce trebuia să contacteze în străinătate. Și după aceea a revenit. I-au luat, au fost îmbarcați într-un camion și dus la Malmezon. La Malmezon, imediat s-a început anchetarea lor. Cei care au pornit această anchetă au fost, în prima fază, Dulgheru și cu Constantin Mihalcea, inspector din vechea siguranță, care le dădea o mână de ajutor. Spre prânz au fost încărcați de la Malmezon și adus să facă aici reconstituirea, care a avut loc în jurul lui 12:30-1:30. După reconstituire, toți au fost îmbarcați și de data aceasta au fost aduși în Ministerul de Interne la garsoniere, adică în celule de la 1 la 20, pus separat și în fiecare celulă băgaseră un agent ca să-i supravegheze de teamă ca să nu se sinucidă. Înainte cu o zi de 14 iulie, duminică 13 iulie, în subsolul Ministerului de Interne era o agitație neobișnuită. Jumătate din celularul de garsoniere a fost evacuat, în total 10 celule. După amiază se mai golesc încă 5. Exact câte persoane aveau să fie arestate la Tămădău, demnitari, soțiile lor, aviatori, complici ai SSI-ului și șoferii. Fiind deja arestat în Ministerul de Interne, împreună cu alți tineri țărăniști, unul dintre supraviețuitorii Tămădăului își amintește că aceste elemente ale scenariului, ale cursei, pregătite din timp, au fost confirmate mulți ani mai târziu la Paris de mărturisirea lui Constantin Mihalcea, unul dintre inspectorii anchetatori. Pe 13 iulie, aflându-se la Constanța, acesta a fost chemat printr-o telegramă să se prezinte de urgență la București. Este introdus imediat în cercetarea și în anchetarea lui Ion Mihalache. În cele 99 de dosare ale Arhivei Iuliu Maniu se păstrează un interogatoriu în 25 de puncte și un chestionar de 30 de întrebări la care acuzatul a fost obligat să revină în mii de ore de anchete și de confruntări. Scoaterea Partidului Național Țărănesc în afara legii avea nevoie de capete de acuzare extrem de dure. Cităm din pagina 3 a sentinței. Partidului Maniu și-a încheiat drumul său, transformându-se într-o organizație conspirativă de spioni și complotiști, care, cu sprijinul direct din afară al cercurilor imperialiste, printr-o intensă propagandă ostilă, pregătea resturnarea prin forță a regimului democrat din România. Această acuzație a fost demontată în anchete, cu argumente, cu declarații, cu probe. În esență, Iuliu Maniu demonstrând că, deși avea capacitatea oricând să răstoarne guvernul prin forță, având și adeziunea maselor largi, nu a vrut niciodată să confere luptei politice o formă violentă. Iuliu Maniu era acuzat de a fi condus și coordonat activitatea unor grupuri teroriste, printre care Sumanele Negre, în fond o organizație de autoapărare, de a fi fost un reazem al monarhiei, un adversar al unității naționale și un asupritor al poporului român. Iuliu Maniu se afla în ziua de 14, încă de pe 13, la sanatoriul doctorului Jovin din Bulevardul Dacia,
El a vorbit seara cu pe 13 cu Mihalache, cu Penescu, cu Carandino și cu Ilie Lazăr. Le-a spus fiecăruia dintre ei că s-a ivit această oportunitate de a pleca din țară. Nicolae Penescu și cu Nicolae Carandino au spus că pleacă dacă pot să-și ia și soțiile. Și cei doi au fost însoțiți de soțiile lor în această aventură, în timp ce Iuliu Maniu a rămas liniștit la sanatoriu, evident că știa tot ce se întâmplă. În momentul în care capcana de la Tămădău a funcționat la 7 dimineața, imediat Iuliu Maniu practic a fost sechestrat, nu există un mandat de arestare pentru data de 14, a fost pur și simplu sechestrat, n-a mai intrat nimeni, n-a mai ieșit nimeni de la el și au început primele anchete. Trebuie spus că Maniu s-a comportat admirabil, deși era un om în vârstă, a recunoscut imediat, a spus da, am vrut să scot în afara țării acești reprezentanți de frunte ai partidului pentru a crea în străinătate un guvern care să se opună guvernului Groza, care este un guvern antidemocratic. Sunt și anumite aspecte, dacă vreți, care arată tăria de caracter a lui Iuliu Maniu. De exemplu, la ora la care se transmiteau știrile de la Washington, el a cerut ofițerului care îl supraveghea să-i pună aparatul de... Da, vrea să asculte vocea Americii. Și sigur că ofițerul respectiv a spus că s-a stricat scala aparatului și nu mai poate să prindă vocea Americii. Dar asta arată tăria lui Iuliu Maniu, care nu a fost deloc influențat de ceea ce s-a întâmplat, adică a primit cu seninătate evenimentele de la Tămădău. El nu a mai putut, practic, până la proces să mai intre în contact cu niciunul din foștii membri ai partidului, a fost izolat complet, a fost supus unui regim de anchetă extrem de dur și el și ceilalți patru implicați la Tămădău, dar apoi au fost arestați. Practic a fost arestată întreaga conducerea Partidului Național Țărănesc, iar anchetele de regulă durau practic toată noaptea, erau treziți, la un moment dat este o declarație pe hârtie a lui Mihalache în care spune nu mai rezist, este a, nu știu, a cincea sau a șasea noapte, spune el, în care nu sunt lăsat să dorm, am o lombo sciatică, nu mai mă pot concentra, fac apel măcar să fiu lăsat să dorm. Toate, sigur că toate aceste lucruri au făcute deliberat la îndemnul consilierilor sovietici, care practic asistau din urmă, din umbră, la întreg scenariul acesta al anchetei și exista chiar un plan. În arhive se găsește planul privind anchetarea lotului Maniu, ce întrebări să le se pună, care sunt punctele slabe ale lotului, inclusiv această chestiune legată de faptul că ei trebuie să fie într-una anchetați, obosiți, poate... 12 ore pe zi să stabilise. Da, 12 ore, dar de multe ori se depășea, pentru că erau mai multe echipe de anchetatori. Era Avram Bunaciu din partea română, care viitorul ministru de interne, care l-a înlocuit pe Teohare Georgescu, care de fapt a fost ministrul justiției din aprilie 48 în locul lui Lucrețiu Pătrășcanu. Dar, repet, creierul întregii operațiuni erau consilierii sovietici. Încă din prima zi a procesului, 29 octombrie 1947, Iuliu Maniu s-a adresat președintelui curții solicitând amânarea dezbaterilor, întrucât el și avocații lui n-au avut timp să studieze dosarele și nu erau pregătiți pentru apărare. Precizez că era arestat de 13 săptămâni și n-a putut apela la arhiva partidului sau la cea personală pentru a-și dovedi nevinovăția. După metoda lui Andrei Ianoarevici Vâșinski, era obligat să dea declarații zi și noapte, într-un ritm sufocant, 12 ore pe zi, pe toată perioada anchetei. Iuliu Maniu a fost grav bolnav și uneori avea nevoie de transfuzii de sânge. Un grup de experți a fost trimis la Moscova pentru a-i ajuta pe tovarășii de la București să organizeze un proces de complot. Nu mai era vorba de o instigare la trecerea frauduloasă a graniței, o învinuire prea puțin gravă pentru care s-ar fi cerut doar aplicarea unor amenzi. Kremlinul
hotărâse să înșeneze un proces greu cu metodele și canoanele staliniste. Sunt în aceste considerații privind maniera în care trebuie anchetați cei din lotul Maniu, tot felul de precizări, de exemplu, în cazul Ilie Lazar, se spune clar, vedeți că este un tip extrem de dur, trebuie să fim și noi duri cu el, nu trebuie lăsat să respire și așa mai departe. Sau în cazul lui Nicolae Penescu și al lui Carandino, dar mai ales în cazul lui Nicolae Penescu, s-a insistat foarte mult pe faptul că Penescu era împreună cu soția, la un moment dat a fost reținut și băiatul lui Vladimir, și atunci acesta era punctul slab al lui Nicolae Penescu și practic până la urmă Penescu a cedat la, și la proces a făcut o serie de declarații împotriva lui Maniu, arătând că întreaga responsabilitate pentru tămădă e a lui Maniu, că toate acțiunile partidului din perioada 44-47 au fost a lui Maniu. El a încercat să se facă cât mai plăcut autorităților, repet, în condițiile în care soția lui era arestată, din câte știu eu, era și bolnavă, suferindă, pentru că ăsta a fost și unul din motivele pentru care l-a insistat ca să-și ia soția să o scoată din țară. Și, sigur, este ușor astăzi să discuți despre un astfel de caz, dar fiind, închipuiți-vă, eram în spatele cortinei de fier, țara era practic ocupată, orizontul era practic închis și atunci, fără îndoială că el a pus în prim plan soția, deși și el a fost arestat și abia în 1964 a fost eliberat și apoi după câțiva ani a plecat din țară și și-a scris și memoriile în Belgia, România de la democrație la totalitarism. Acum, ca să fim sinceri, trebuie spus că oricum planul procesului era atât de bine pus la punct încât și fără cedarea lui Nicolae Penescu, lotul ar fi pățit, ar fi avut aceleași pedepse. A mai fost încă cineva care a cedat chiar în timpul procesului, se vorba de Vasile Serdici, care era traducătorul de limbă engleză al lui Iuliu Maniu, care a participat la toate întrevederile pe care Maniu le-a avut cu membrii misiunilor americane și britanică din România, cu generalul Schuyler, cu comandorul Stevenson, cu Barton Berry și așa mai departe. Și asta a slujit la rotunjirea acelei acuzații care a fost adusă lui Iuliu Maniu de spionaj în favoarea anglo-americanilor, care iarăși era, cum să spun, o acuză la modă în acea perioadă. Să nu uităm că și în Bulgaria Traisco Costov la fel a fost arestat și s-a pus în spate același lucru, sau că Mikolaevici din Polonia, Mikolaicic a reușit să scape în ultima clipă fugind la Londra, pentru că altfel și el probabil ar fi fost arestat. Deci, însă, trebuie spus că au fost alți membri din lot care, în ciuda presiunilor, s-au comportat admirabil și aici este în primul rând Ion Mihalache și cu Ilie Lazar, care au fost demni din prima până în ultima zi a anchetei și de asemenea la proces.
În primul rând, aș spune că episodul de la Tămădău a fost premeditat din perspectiva comuniștilor, în sensul că mai de mult era prevăzut ca Partidul Național Țărănesc și liderul lui să fie scos în afara legii. Vă amintiți alegerile din noiembrie 1946? Și să fie practic scos din viața publică, totalmente. Și ceea ce este de subliniat aici e faptul că procesul lui Maniu, când vorbesc de proces, ne referim la toată perioada și cea de instrucție zisă de investigare și până la pronunțarea sentinței, au fost scenarii pe care autoritățile de atunci comuniste le-au pus în aplicare după cartea lui Vyshinsky, după manualul lui Vyshinsky, a celebrului procuror cunoscut pentru anii 30 din Uniunea Sovietică, pentru suprimările care le-a făcut, și nu era altceva decât, dacă vreți, un demers de suprimare a lui Iuliu Maniu și a principalilor colaboratori ai săi. De ce? Pentru că Iuliu Maniu reprezenta simbolul democrației, simbolul național al realizării României mari. Să nu uităm că Ionel Ilie Brăteanu, celălalt simbol, decedaseră cu un deceniu și aproape de două decenii în urmă. Și atunci el era realmente un simbol și pentru populația țării și pentru exterior. Așa încât este unul dintre procesele comuniste care s-au desfășurat după aceea pe scară largă timp de aproape un deceniu și jumătate în România și prin care practic a fost eliminată și elita politică, și elita culturală, și elita economică. Ori a fost suprimată fizic, ori a fost eliminată prin astfel de simulacre de judiciare și practic au umplut temnițele până la 1964, când au fost eliberați marea majoritate a acestei elite. Este unul dintre episoadele care, din nefericire, au dat tonul la ceea ce s-a întâmplat în secolul 20, când elita românească a fost decimată, pur și simplu, și lucrul acesta s-a făcut pentru a da posibilitate autorităților comuniste să instaureze o dictatură a proletariatului, cum se spunea, dar de fapt un regim autoritar fără niciun control, fără nicio opoziție. Procesul lui Iuliu Maniu și a celor 15, așa zisului lot, a celor 15, a fost, așa cum ziceam, un început din partea regimului comunist și a fost în același timp o școală pentru autorități, pentru poliție, miliție, după aceea pentru parchet, procuratură și celelalte instrumente securitate, celelalte instrumente de represiune.
Este sigur un foarte important în 2023 să nu să povestim neapărat cu emfază sau să regizăm anumite lucruri care s-au petrecut în istorie, ci să le spunem așa cum au fost ele. Iar în ceea ce privește persoana lui Ilie Lazăr, Ilie Lazăr, bunicul meu matern, a fost alături de Iuliu Maniu începând cu 1918, el fiind cel mai tânăr semnatar al actului de la Alba Iulia. Din acel moment și până la arestarea de la Tămădău, de pe 14 iulie 1947, el a fost neîncetat alături de marele Iuliu Maniu. Și sigur că acest moment Tămădău este un moment pe care pentru familia noastră a însemnat practic coborârea întunericului total, pentru că a fost momentul în care el a fost arestat, schingiuit, bătut, lăsat în baltă de sânge în toate pușcările comuniste până pe data de 9 mai 1964 când a ieșit din pușcărie. Și unde s-a dus, ca o paranteză fie spus, prima dată ieșind din pușcărie, la cine? La prietenul său mai tânăr, Corneliu Coposu, care l-a primit împreună cu surorile sale și cu mama sa cu brațele deschise. Revenind la momentul Tămădău, bunicul meu la acea vreme era ascuns. Era ascuns pentru că Maniu a aflat că se urmărește arestarea lui, se urmărește de către comuniști să fie chiar omorât. Și atunci l-a rugat pe bunicul meu să găsească un loc în care să stea ascuns. Și tot aici am un document foarte important. Ați vorbit despre mama mea, fata lui Ilie Lazăr, Lia Lazăr Gerasim, care a scris după ce a stat de vorbă atât de mult cu bunicul meu, un document absolut minunat care se numește Adevărul despre Tămădău, în care relatează exact cum s-au petrecut aceste lucruri. Și cu voia dumneavoastră, din nou, am să dau citire mamei mele, care spune în felul următor despre acest moment. Citez. De-ar fi să ne împărțim viața, amintirile, în capitol, ea a început pentru mine în toamna anului 1947. Când, pentru mulți, n-am mai fost decât fiica trădătorului de la Tămădău. Știam, eram convinsă că tatăl meu, cel mai tânăr semnatar al Actului Unirii, reprezentant al plasei Șugatag, știam că el este asemeni prietenilor săi un erou. Deci această privire aruncată asupra destinului meu de către alții, care nu aveau de unde să știe, ori nu aveau interesul să afle, această privire străină nu m-a umilit niciodată. O prietenă din generația tânără mi-a spus: de ce nu povestiți mai multe despre Tămădău, dumneavoastră care ați fost considerată fiica trădătorului Ilie Lazăr? Și ați purtat cu multă demnitate și mândrie acest apelativ. Suntem puțini cei care știm de la părinții noștri că această diabolică capcană a securității a fost pretextul desfințării Partidului Național Țărănist. Dar cei mai mulți tineri, sau mai puțin tineri, știu doar ce au învățat la școală din manualul lui Roller, din volumele lui Scurtu, din articolele apărute în magazin istoric și din filme, care încercau să murdărească memoria celor mai curați și mai demni fii ai acestui neam. Memoria afectivă, firește, poate uneori să ne înșele asupra unor amănunte. Dar ce-ar face istoricii dacă nu ar exista și amintirile celor care au trăit evenimentele consemnate în scripte? Presa vremii. Există presa vremii. Există dosare de anchetă cu adevăruri și minciuni. Există descriere celor ce au răspândit minciuna. Dar Dumnezeu a vrut să mai trăiască oameni pe care scenările, capcanele și suferințele nu i-au terminat. Și spre onoarea lor există istorici și slujitori ai adevărului, care nu lasă să se nege în negura uitării ceea ce trebuie să rămână în știința și conștiința generațiilor ce vin. Istoricul comunist Roller scria în manualul său, la pagina 740, citez: Partidul lui Iuliu Maniu s-a transformat într-o grupare de trădători și de spioni, organizație împotriva regimului democratic și independent de stat a României. La pagina 741 continuă scriind: Îndemnurile cercurilor imperialiste americane și engleze a determinat pe Maniu și conducerea Partidului Național Țărănesc să încerce trimiterea peste hotare a unui grup din conducerea partidului. Acolo, cu ajutorul și la adăpostul imperialiștilor, acest grup urmea să realizeze hotărârile partidului, în frunte cu Maniu, prin acțiuni menite să știrbească suveranitatea națională, să primejduiască pacea, să declanșeze războiul civil și să conducă acțiuni de spionaj și diversiune în țară.
Datorită vigilenței Ministerului Afacerilor Interne, trădătorii au fost prinși și arestați. Închei citatul. Aceste minciuni sfruntate n-au fost o piedică pentru odraslele celor ce au îndrăznit să le pronunțe, să zăbovească îndelungat și să culeagă foloase materiale în această lume imperialistă. Tatăl meu, ținut în lanțuri și în bătăi, cu oase rupte, 12 ani de izolare, când a scăpat din închisoare, ne-a povestit. Ce a fost pentru mine tămădău? Tatăl meu era ascuns la prietena mamei, Miluța Antal Dumitrescu, unde erau și chiriași de la legația britanică. În ziua de 13 iulie 1947 a venit la locuința noastră de pe strada Poștei numărul 2 Romi Țiboilă, nepotul lui Maniu, să-i ceară mamei să pregătească un geamantan cu cele de cuviință pentru un drum lung și să ne întrebe dacă nu vrem și noi să-l însoțim pe tata, așa cum dorisere doamnele Mihalache și Carandino. Citez. Dacă pleacă misiune, familia i-ar fi spre greutate. Închei citatul, a spus mama. Și eu am părinți bătrâni la Copalnic Mănășturi în Maramureș și nu pot să-i părăsesc. În ziua următoare, 14 iulie dimineață, au venit două automobile care urmeau să ne ducă la ascunzișul tatălui meu, ca să ne luăm rămas bun. După evenimentele din decembrie 1989, a apărut în presa din Cluj o relatare elogioasă despre șoferii de atunci, Șteanță și Paleacu, care fuseseră și ei deținuți și aveau cu ce să se laude. Tatăl meu, Ilie Lazăr, ne-a povestit în 1964 când a ieșit că acești doi șoferi au fost primii lui anchetatori. Noi n-am știut nimic despre tatăl meu, dacă trăiește sau nu, deoarece nici fostul lui coleg de facultate, Petru Groza, nici Alexandru Nicolski nu au vrut să ne spună nimic. Când după condamnarea de 12 ani am mai primit și o condamnare administrativă de 5 ani la Periprava, am aflat printr-o carte poștală că este în viață și are drept la pachet. Până la Periprava, tata nu avuse cu cine vorbi. Se ruga și cânta. Acolo am întâlnit deținuți foarte tineri, care erau de mult la muncă. Mama rămăsese închisă în dormitor, vorbim tot de momentul tămădău, păzită de doi securiști. Apoi a fost arestată și ea. Eu am plecat la Copalnic Mănășturi la bunicii mei și pe drum, în gara din Cluj, am aflat din ziarul Scânteia că în loc să ajungă în America, tata ajunsese în lanțuri. Așa s-a încheiat tinerețea mea. În martie 1949 aveam să fim alungați și din casa strămoșească de la Copalnic. Dar n-am pierdut nimic, nici credința, nici speranța, nici dragostea celor ce ne cunoșteau. Domnul fie lăudat. Afirmațiile pe care le fac, le fac de dragul adevărului. Am trăit și am văzut multe. Știu multe de la tata, căci mărturia lui este dreaptă. El nu a inventat nimic, nu a regretat nimic. Radiografiile făcute în 1964 la eliberare stau dovadă despre bătăile cumplite care i-au rupt coastele. Verișoara mea, Anisia Brătescu, ai cărei nepoți mergeau să pescuiască în lacul de la Tămădău, cunoscuse în sat un bătrân de peste 90 de ani, care și-amintea cum o grămadă de securiști stătuse noaptea de 13 spre 14 iulie 1947, tupilați în păpușoi, așteptând să avionul ce treia să-i ducă pe fugari. Și cum i-au prins vitejește. Dar avionul, despre care Iuliu Maniu știa că are 14 locuri, nu era decât un avion mic de două locuri. Tata nu dorea să vorbească despre Vlăduț Hațeganu, care făcuse legătura cu piloții. El spunea, citez, de ce să spurci un nume atât de drag ardelenilor, când poate securitatea a vrut anume să-l compromită, când poate că el nici nu știa că este folosit cu un anume scop. Închei citatul. Când venise Romi Țiboilă cu dispoziție din partea șefului Maniu, totul părea foarte tainic. Dar în ziua următoare a sosit domnul Ciupercescu cu adresea unor prieteni din Istanbul, unde ar fi trebuit să fie prima oprire, înainte de pornirea spre alte țări. Eu ascultam pe la uși și știu că tata n-a dus nimic cu el. Dusese de la mine o iconiță cu Maica Domnului, căci eu i-am spus, ia să-ți conducă drumul unde-ți va arăta ea. Și când la proces, avocatul Ursu a îndrăznit să-l apere spunând aceste lucruri, a fost dat afară din barou și și-a sfârșit viața ca dulgher. Cine-l mai pomenește
dintre cei ce au rămas în viață. Ce vitejește s-a purtat acest om atunci când atâția oameni mari au refuzat să fie martori ai apărării. Datori suntem a nu uita. Datori suntem a rămâne uniți și recunoscători. Datori suntem a învăța pe urmași, căci aici, sub această glie, zac eroi. După o jumătate de secol de neîntrerupt serviciu spre binele și prosperitatea României, Iuliu Maniu își încheia misiunea publică, înscriindu-se în seria de figuri care fac onoare umanității. Să nu uităm că prietenul bun al grofilor unguri, cum îl numea presa comunistă, sau Nemeșul de la Bădăcin, omițând că în Parlamentul de la Budapesta, Maniu a combătut politica de asuprire națională, și-a apărat drepturile poporului său, un adevărat horia al vremii sale. El a știut să pună capăt unui mileniu de suferință și să devină ctitorul României Mari. El a fost ales să reprezinte ca președinte al Consiliului Dirigent interese României Mari la Conferința de Pace de la Paris. Întreg procesul derulat din aula mare a Academiei de Război părea o nerozie, o potrogărie judiciară, o înșelare prost ticluită, specifică justiției caghebiste. Cel care împlinise visul unirii era acuzat de delictul de spionaj și atentat la siguranța statului, deși nu exista nicio probă în acest sens. Silviu Brucan, într-un articol incendiar, cu cărțile pe față, afirma că țărăniștii nu au avut nimic comun cu poporul român. Banda condusă de Iuliu Maniu era un vechi dușman al poporului său. Elucubrații rostite în acest proces erau repetate în presa comunistă, care publica frecvent știrea conform căreia în capitală și în întreaga țară muncitorii întruniți în mari mitinguri cer aspra pedepsire a trădătorilor național țărăniști, etichetați drept teroriști, fasciști și criminali. An de zile destinele țării, cel care a patronat actul unirii, cel căruia i s-a dat titlul de pater patrie, n-a avut parte de un mormânt, de o lumânare și de o rugăciune. Maniu a fost unul dintre creatorii națiunii române. A luptat întreaga sa viață pentru libertatea poporului său. A pierit odată cu libertatea. A cunoscut cinstea de a muri în închisoare. Călăii au așteptat 2 ani înainte să-i dezvăluie moartea. Le era frică. Dar să ne amintim ce a spus Iuliu Maniu, nicio jertfă nu e prea mare când este pentru neam și adevăr.